Bună ziua tuturor și bine v-am găsit la o nouă etalare pentru cei din zodia Gemeni sau cu ascendentul în zodia Gemeni. Nu știu de ce, dar îmi vine să spun că voi sunteți persoane iubite de foarte multă lume, dar cred că sunteți inclusiv o persoană într-o relație benefică, chiar dacă mai apar anumite obstacole între voi și persoana iubită, văd că știți să le rezolvați. După cum putem vedea și cum s-a scurs cafeaua pe ceașcă, zațul, da, se pare că în luna aprilie voi intenționați să puneți mai multe baze în relația voastră. Cine știe, poate că se ajunge inclusiv la o cerere în căsătorie. Această cerere în căsătorie nu neapărat că vine din partea voastră sau din partea persoanei dragi. Poate să fie vorba că fiecare dintre voi contribuie cu ceva și cumva luați niște hotărâri care să facă ca relația voastră să fie mai stabilă și să funcționeze din ce în ce mai bine. Chiar dacă nu aveți în preajma voastră persoane care să susțină destul de mult această relație, cumva consideră că această relație nu este una potrivită, că această relație vă face rău și așa mai departe. Dar ce este bine aici este faptul că știți să nu ascultați de gura lumii. Pentru cei care nu sunteți în nicio relație, se pare că în luna aprilie veți cunoaște pe cineva și veți începe o nouă relație alături de această persoană nouă care vine în viața voastră. Îmi este foarte clar că această persoană nouă care vine în viața voastră este o persoană care vine cu foarte multă bucurie, o persoană care știe să vă răsfețe, o persoană care știe să aibă grijă de voi în anumite momente ale vieții. Cred că aici în foarte multe cazuri este persoana pe care voi o așteptați de foarte mult timp. Îmi este foarte clar aici că voi ați trecut prin tot felul de lucruri negative, prin experiențe negative. Poate o parte dintre voi chiar ați stat foarte mult timp singuri, n-ați mai crezut că puteți întâlni persoana potrivită și așa mai departe, dar uite că soarele apare și pe strada voastră. Aici pot să mai spun că sunt persoane care poate aveți în jurul vârstei de 55 de ani, da, plus minus, că acum e clar că voi sunteți foarte mulți, dar care sunteți singuri poate de un an, 2 sau chiar 5 ani și cumva v-ați pierdut orice speranță că puteți găsi persoana potrivită. Dar uite că persoana potrivită apare și în cazul vostru. Se pare că această persoană care a făcut parte din viața voastră v-a furat din multe puncte de vedere, însă cumva foarte mult timp voi n-ați mai crezut în iubire, n-ați mai crezut că puteți întâlni o persoană care să nu vă fure și așa mai departe. Dar uite că totuși există această persoană. Este posibil ca această persoană să o întâlniți într-un cerc de prieteni sau chiar la o petrecere. De ce spun acest lucru? Pentru că văd că veți cunoaște această persoană într-un moment în care sunteți mai mulți, da? Sau poate că cine știe, chiar faceți o masă împreună cu toată familia, da? Chemați toată familia, neamuri și așa mai departe. Și ce să vezi, din întâmplare apare și această persoană și cumva reușiți să creați o legătură. Aici văd că aveți litere, pardon, nu cifre, litere care pentru voi înseamnă foarte mult, inițiala D, O, M, A. Bineînțeles că pentru fiecare dintre voi aceste inițiale pot însemna ceva sau nu.
Pentru unii poate s-a potrivit o singură inițială, pentru alții mai multe, da, dar nu are importanță acest lucru. Ideea este ceea ce vrea să vă transmită această ceașcă de cafea. Însă, ce trebuie voi să știți este faptul că trebuie să aveți încredere că începe, aveți un început nou. Indiferent dacă vorbim despre un nou început într-o relație sau vă căutați un loc de muncă nou și nu știți dacă îl găsiți, da, uite că se pare că îl găsiți. Aici mai avem inclusiv zodia Rac, zodia Scorpion, zodia Săgetător, mai avem inclusiv zodia Berbec. Se pare că aceste zodii pentru voi au o influență destul de mare. Văd că voi aici mai aveți frică de ceva, frica de necunoscut, frica că nu veți putea realiza anumite lucruri sau proiecte sau nu știu ce frici aveți voi, pentru că voi în acest moment vedeți doar obstacolele din viața voastră, nu vedeți și posibilitatea să fiți ajutați de persoanele din jurul vostru. Chiar dacă în unele situații aceste persoane v-au spus că vă ajută de fiecare dată, dar voi parcă ați avut rușine și aveți rușine de a cere ajutorul persoanelor respective. Cereți ajutorul pentru că din moment ce persoanele respective și-au oferit ajutorul, e clar că vă vor ajuta, dar și voi trebuie să faceți la rândul vostru un pas, pentru că dacă doar așteptați ca acele persoane să ia inițiativă, nu voi, să știți că lucrurile nu se vor schimba, pentru că în viața fiecăruia, fiecare trebuie să ia inițiativă și mai apoi să vină și ajutorul. Pe lângă asta văd că urmează să vă întâlniți cu o anumită persoană de la un drum sau de la o persoană cu care nu v-ați mai văzut de ceva timp. Vă întâlniți cu persoana respectivă și chiar stați de vorbă. În unele situații este vorba despre o persoană cornută, dar bineînțeles că nu în toate cazurile este vorba despre această persoană cornută sau mai poate fi vorba despre o persoană din trecutul vostru care, nu știu, ploaia a însemnat ceva. Poate v-a stat de vorbă și v-a prins ploaia. Poate că, nu știu, v-ați certat pe vreme ploioasă. Da? Deci poate să fie orice de această natură. Sau poate că celelalte persoane îi place ploaia. Deci, nu știu, e ceva în legătură cu ploaia, dar nu știu ce, ca pentru fiecare dintre voi, da? Eu vă dau indicii, dar vă dați seama că nu pot pentru fiecare dintre voi să știu exact ce reprezintă fiecare element pe care eu îl spun. Bun. Văd că pentru voi urmează o relocare, o mutare, Da, văd că plecați la un drum undeva în altă parte, nu știu, poate locuiți într-o țară și vreți să vă mutați în alta sau într-un oraș și vă mutați în altul sau cine știe, poate sunteți cu jobul plecat într-o altă țară și urmează să vă reîntoarceți acasă, da? Deci poate să fie și o astfel de situație, dar îmi este foarte clar că acest drum îl veți face, dacă nu îl faceți în luna martie, în luna aprilie cu siguranță. Cred că în luna martie este posibil să-l gândiți, să-l analizați, dacă să mergeți sau să nu mergeți. Cumva vi se pun niște opreliști, dar în luna aprilie îl veți face cu siguranță, pentru că pentru voi acel drum este foarte important, este drumul de stabilitate, este drum de bucurie, este drum de împlinirea tuturor dorințelor pe care voi le aveți. Este un drum cu foarte multe vești bune. E adevărat că nu totul este lapte și miere, mai sunt și anumite bârfe pe care le veți auzi sau poate că, nu știu, șeful se supără că vă întoarceți acasă și nu vreți să mai rămâneți la muncă, da? Dacă e vorba de job și lucrați într-o altă țară sau într-un alt oraș la distanță destul de mare, da? Dar, sau colegii vă mai spun tot felul de vorbe,
însă voi este bine să nu băgați în seamă toate acele lucruri și să vă vedeți de ceea ce vă doriți voi să faceți pe mai departe, pentru că acest lucru este destul de important pentru voi și vă va aduce foarte multă bucurie. Văd că mai apoi veți merge la un drum mai scurt, veți discuta cu un bărbat de la drumul respectiv pentru îndeplinirea unei dorințe, dar dorința voastră e în legătură cu ceva care vine. Nu e o dorință pe care e pur și simplu de pe azi pe mâine, e o dorință, cred că, la care vă gândiți de foarte mulți ani de zile. E vorba de ceva la care nu vă mai așteptați să se îndeplinească, însă ce să vezi, se îndeplinește. Este posibil chiar să vă vină așa o idee sau chiar să vă vină o vorbă spusă de către cineva așa în zbor și să vă folosiți de ideea respectivă pentru îndeplinirea acestei dorințe. Dar îmi este foarte clar, nu știu, calculați voi de când vedeți acest videoclip sau chiar din luna aprilie, jumătate de an sau chiar jumătate de lună sau e ceva cu jumătate, da? Pe lângă și în momentul ăla pentru când vi se îndeplinește dorința, da? La asta mă refer. Poate să fie jumătate de lună, jumătate de an, da? Până vi se îndeplinește dorința. Bun. Pentru o parte dintre voi, văd aici faptul că trebuie să depuneți chiar și un jurământ pentru îndeplinirea acestei dorințe. Dar ideea este că, indiferent despre ce vorbim, dorințele vi se îndeplinesc. În rest, văd că lucrurile merg într-o direcție bună. E adevărat, sunt și bârfe la adresa voastră, dar ideea este să nu le dați foarte multă importanță. Atenție la o persoană care este destul de pisicoasă. Această persoană poate avea inițiala M sau V. Este o persoană pisicoasă, este o persoană care se dă pe lângă voi, dar de fapt e doar ca să zgârie rău și cam atât, nimic diferit. Și mai avem aici, nu știu, pentru fiecare dintre voi ce înseamnă cuvântul umbră sau ursului. Da, deci nu știu, stați pe o astfel de stradă sau ceva de genul, folosiți în viața voastră, ți-e frică și de umbra ta, nu știu, e ceva legat de cuvântul umbră și ursului. Acum, e clar că nu pentru toată lumea înseamnă același lucru. Dar mi este foarte clar că lucrurile se vor schimba în viața voastră, vin niște schimbări, nu sunt schimbări atât de radicale, nu sunt schimbări, da, sunt schimbări importante, dar sunt schimbări, cred că, pe care voi le știți și chiar le așteptați. Bun, cam astea au fost informațiile pentru voi, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o lună aprilie cât mai minunată. La revedere!